că o luăm în sus, că asta e doar jumate. Acolo. E urcare, da, pe aici, iarăși, lasă să se întâmplă. Ce bine. Mai sus, nu e așa, mai sus e mai sălbatic. Mi-a plăcut acolo, știi, când am întors, de era șanțul ăla și coborârea aia și imediat stânga, știi? Unde am pierdut fața. Aia la intrare e așa. Mamă, șmecher rău. Aia, chiar aș vrea să fac un pic în viteză, dar să știu că mă țin cauciucului. Eu i-am dat, nu și-am frânat, la i-am dat pedală. Mi-am pierdut aderența, bine prea tare. Mamă, dar e de Bogdan cu asta, frate, deci nu menajează, zici că... Păi ce vrei, frate? Bicicletă, frate. Bă, de ce am citit la review-uri, pe ea se descurcă și pe 3. Cât de cât, adică nu... Și te ajută, cred că ori am impresia din cauza cauciucurilor urmate, te ajută enorm, să văd că da. eu gâfâi în spate, nu poți să te mă țin pe tine. Și ești tot tip, adică îmi dai și fază impresia că când mergi din spatele meu aproape zic, bă, gata, sunt cu lumea, dar suntem doar noi doi. Da. Hai băieții! Ia să văd ce fac. Dar nu am timp. Dă-i! După dealuri, după vânt. Hai, recrupări! Bă, dar tu pe ce-ți voi, mă? Știi cum a fost partidele lui Isus pe acolo până... Noi eram indiani în parcă. Dacă greșeam, nu era dus, mă. Ia zi, mă, Fittipaldi. Ce mă, slăbuț, ce să zic? De vară. De vară, a? O bere aș pește. Ce vrei să faci? Asta mai